266 on the bar, and that is exactly what he is trying to do, break the world record. And the European record. Salutare și bine v-am regăsit, de data aceasta dintr-o locație mai frumoasă decât v-am obișnuit cu alte ocazii. Mă aflu în Lunca Ampoiței, o locație cred că la 20 de kilometri distanță de Alba Iulia. Cei care stați în zonă este foarte probabil să o cunoașteți sau să o mai fi vizitat. Este o zonă cu multă verdeață și pădure și este perfectă pentru a campa cu cortul peste noapte sau pur și simplu dacă vreți să ieșiți la picnic, cu familia sau cu prieteni. Cum v-am zis, să ies și eu din monotonie, acum că s-au ridicat toate restricțiile și cu ocazia aceasta să vă arăt și vouă ce zone frumoase avem la noi în țară. Zilele trecute eram oarecum nostalgic și mă uitam peste arhiva de imagini și videoclipuri de la competițiile la care am participat până acum și m-a lovit cumva brusc ideea de a vă arăta și vouă eșecurile pe care le-am avut de-a lungul carierei mele de sportiv, fiindcă nu doar succesul este important, ci și eșecul și o să vedeți și de ce. Am încercat să parcurg așa an cu an toată cariera mea de sportiv și să selectez, hai să zicem, nu cele mai dezamăgitoare momente, însă cu siguranță momente care atunci mi-au năruit toată încrederea în mine, probabil și din cauza importanței lor pentru mine în acel moment și din cauza presiunii pe care am pus-o pe mine. Problema mea și a oricărui sportiv de performanță care concurează la cel mai înalt nivel în sportul lui este că n-ai cum să scapi de astfel de momente, nu știu, poate din păcate, poate din fericire, depinde cum priviți lucrurile. Însă este foarte important să știi cum să gestionezi genul acesta de momente, fiindcă dacă știi să o faci, o să ai doar de câștigat. Din fericire pentru mine, câștigul de pe urma acestor eșecuri a fost unul extrem de important și, deși suna clișeu, am învățat să mă ridic de fiecare dată și să merg mai departe, indiferent de rezultate. Acest lucru te face un sportiv de top și cumva o lecție foarte importantă pe care am învățat-o de-a lungul anilor este că eșecul nu este partea antagonistă a succesului, este parte componentă a lui și ai nevoie atât de succes cât și de eșec în egală măsură pentru a ajunge acolo unde ți-ai propus. Așadar, haideți să vă arăt și vouă în continuare care au fost cele mai dezamăgitoare, de fapt nu cele mai dezamăgitoare, cele mai puțin satisfăcătoare momente pe care le-am avut în cariera mea de sportiv. Pe locul 5 în clasamentul eșecurilor, în 2013 am participat la campionatul european de împins din culcat din Senec, Slovacia, competiție la care veneam după câștigarea bronzului la campionatul european de powerlifting din acel an. Am participat în categoria de greutate 74 de kg la categoria de vârstă junior. Plecasem de acasă cu 74 de kg, eram practic în grafic cu greutatea corporală, însă lipsa experienței concursurilor internaționale, cumulată cu condițiile grele de concurs, m-au făcut să ratez toate cele 3 încercări din concurs și să nu punctez în clasamentul final. Deși în urmă cu câteva luni reușisem să împing 185 de kg, la acest campionat am deschis cu prima intrare la 182 de kg, lucru care mi-aducea locul 5 și îmi permitea să mă lupt mai departe pentru locul 4, însă nu a fost să fie în acea zi. Cum am trecut peste acest eșec, am revenit la campionatul național din același an, am împins 195 de kg, greutate cu care, dacă o făceam în urmă cu câteva luni, ieșeam campion european. În 2016 am participat la un alt campionat european de powerlifting, unde cu a treia încercare puteam să ies vicecampion european, însă încercarea nu mi-a fost acordată și a rămas doar cu bronz. Vă las să vizualizați competiția în întregime cu comentariul original. Andrei Nicolae Imeri, Romania. Two, 3, 7.5.
Oh, he's got it! He's only got it! Pe locul 3 în topul eșecurilor se află încercarea de record mondial din Malaga, Spania din 2017. A fost un concurs aproape perfect pentru mine. Am deschis concursul cu 250 de kg, încercare ușoară care mi-a permis să mai adaug încă 10 kg pe bară pentru a doua încercare. Ambele încercări reușite într-o manieră ușoară și atunci am zis de ce nu să încerc doborârea recordului mondial din categoria minus 83 de kg. Toate bune și frumoase până când spotterul central mi-a dat bara. Din lipsă de atenție sau din grabă, acesta mi-a dat bara la 266 de kg și nu am reușit să o stabilizez, lucru care m-a forțat să o pun înapoi pe suport pentru ca ulterior să încerc din nou. Problema cu această încercare este că fiecare sportiv are la dispoziție un minut pentru a executa și în cazul meu nefericit, acest minut a trecut, nepermițându-mi să încerc măcar. Rămân ca amintire cu această filmare care a fost afișată pe un ecran imens în sala de concurs și cu satisfacția că am reușit să reduc la tăcere națiuni precum Rusia, Ucraina sau Norvegia. S-a făcut liniște în sală când am cerut această greutate și deși sunt dezamăgit că nu am avut oportunitatea să o ridic, sunt extrem de mândru de nivelul la care am ajuns în acel moment. 266 on the bar, and that is exactly what he is trying to do, break the world record, And the European record. currently held by the great Naniev. Naniev, yeah. Here we go. This for a new world record bench press in the 83 kilo class and to move into gold medal position. But even if he gets it, there is a lifter following that can take everything away from him. The hall is silent. Everyone is focused on the platform. The weight comes out. And it's re-racked. Re-rack and reset again. This is at the detention. This is at the detention. No. No, he's timed out. Is it timed out? Time finished. Don't lift. Oh. Oh, what an anticlimax. 68 kilos on the back. What a total anticlimax for the poor Romanian. Genul acesta de lucruri sunt neprețuite și dau sens vieții unui sportiv care se pregătește ani de zile pentru a ajunge acolo unde își dorește. Și acum că stau să mă gândesc, mi se ridică pielea pe mine când retrăiesc aceste momente. Am căzut, m-am ridicat din nou și ce am făcut? Am împins 280 de kilograme, o greutate care era la momentul respectiv un record mondial neoficial, însă a fost omologată ca și record național, o greutate care în prezent încă nu a fost doborâtă și nu-mi rămâne decât să revin și să o dobor chiar eu. În 2018 am participat la campionatul european de powerlifting din Cehia, unde știam că am încă o șansă să dobor recordul mondial care nu m-a lăsat să dorm multe nopți. Din păcate n-a fost să fie nici de data aceasta, recordul mondial era 275 de kg la vremea respectivă și deși împinsesem 280 de kg în țară și cumva aveam certitudinea că sunt pregătit fără doar și poate, am ratat toate încercările din concurs și nu m-am poziționat în clasament. În apărarea mea, cu o noapte în urmă, nu am dormit decât câteva ore, fiindcă mâncasem în oraș și mâncarea nu mi-a picat bine deloc. Am avut dureri groaznice de stomac și așa am învățat că fiecare aspect, oricât de minor este, poate să-ți fie cea mai mare piedică în calea succesului. Pe locul întâi în topul dezamăgirilor, cumva ca și pondere pentru mine, vine ratarea la 275 de kg, greutate care, dacă o reușeam, îmi aducea titlul de campion mondial. Deși am ridicat această greutate, arbitrii au considerat o încercare nevalidă și acest lucru m-a aruncat direct pe locul 4. Există o mulțime de reguli când vine vorba de execuția de la împins din culcat în competiții, reguli stricte care reduc greutatea pe care tu în mod normal o poți ridica în sala de antrenament. Am mizat mult cu încercarea respectivă, mi-am dorit locul întâi și mi-am asumat riscul de a fi aruncat în afara podiumului. Probabil aș face același lucru și acum dacă aș fi pus în aceeași situație, așa că nu regret alegerea greutății. Poate dacă eram puțin mai concentrat pe detaliile tehnice ale execuției, acum eram campion mondial. Cine știe?
Una peste alta au trecut 10 ani de powerlifting, 10 ani în care am reușit să câștig titlul de campion național în fiecare an, am reușit să dobor o mulțime de recorduri naționale, să câștig o mulțime de titluri de Open, însă mi-aș fi dorit ca aceste eșecuri pe care tocmai vi le-am prezentat să nu se fi întâmplat niciodată. Eșecul clădește caractere și pe lângă faptul că m-am deschis așa puțin față de voi, îmi doresc ca voi să fiți capabili să transformați fiecare eșec într-un succes. Eu cu siguranță am reușit să fac asta de-a lungul anilor și o să încerc în continuare să fac același lucru. Vă mulțumesc că mă urmăriți și când sunteți alături, nu uitați să dați un like și să lăsați în secțiunea de comentarii neapărat dacă aveți întrebări cu privire la viața mea competițională sau alte curiozități pe care le aveți. Până data viitoare, capul sus și atitudine pozitivă!